Salut toată lumea! În videoclipul de astăzi o să ne jucăm Big Plus Froggy. Păi da, jocul ăsta nu l-am mai jucat de mult, de ceva timp. Da, telefonul meu are lucruri așa interminabile. Cred că se aprinde imediat. Păi da, ne așteptăm aici, că durează un pic. Cred că dau live mai bine. Păi da, s-a întâmplat odată să mi se blocheze telefonul în momentul ăla, deci nu mă mai joc. Ăla nu mă joc. Ce să ne jucăm astăzi? Și dacă vă uitați la acest video, dați și voi un like și un subscribe, rog frumos. Asta o să mă ajute foarte mult. Vreau să fiu un YouTuber mai fain, mai găsit, mai căutat. Da. O să scriu aici numai F. Și mi-a găsit-o din prima, cred că. Asta-i. Păi doar stack Funky Friday. Nu-i prima oară când mă joc jocul. How it feels to be alone. You know I'm making love. Da, am o muzică în cap și cam o mai cânt uneori. Să nu vă supărați acum. Vă supărați, dar nu îmi pare rău, dar îmi place muzica. Freedom Dive. Doors. Can't make it. 3, 2, 1, go! Da. Da, nu mă mai zic de acum, dar tot eu. Da. E faină muzica.
Da, cam ieri. Nu era atât de greu fost să zic. 5 minute deja de când filmezi, doamne. Asta 5 minute zici că au fost 7 secunde. Mă credeți? Aliens. Nu vreau să zic eu ceva, dar nu mai zic. Nu, haideți. 3, 2, 1, go! Îmi durează să știți. Tac! Și amuzat. Nu vă supărați că sunt pe chat. Da. Și cam nu mă mai jucat de luni, chiar de un an, cred că. Nu știu că canalul ăsta nici un an nu are, are câteva zile. Are vreo 3-4 zile, o să mă uit eu. Mă descurc cât de bine cu... Eu sunt cam singurul din clase care poate să știe asta. Plus că și pe telefon. Dar cred că nimeni nu poate. La 7 minute. Cred că un minut în runde n-am intrat. Da. Mi-a ieșit destul de bine. Am dat și eu 2 misuri pe la final. Așa. Deci sper că vă plac videourile mele. Dar Freedom and wait a second, fără select song. Vreau să-l dau favorite, că favorite chiar sunt favorite. Ador stack. Can't make it. Door stack. 3, 2, 1, No, let's go. Minute și jumătate. Asta e, cred că, ultima muzică. Por parte. E foarte ușor. Că m-am obișnuit. Wow! Nu știu ce face boyfriend acolo sau cine. Mișcările astea sunt anul Cuphead. Ultima oară mi-am cumpărat Cuphead mult.
Freeman. Dor Freeman. Mamă! Merge. Deja. Nu știu, poate mai am timp de o muzică. Ce ciudat. Hai că sunt gata. 8 puncte. Câte puncte am, mă? Nu body, nu outfit, nu asta. E, mă, că n-am. La shop. Am 200 de puncte. Default not make a free update. I can buy needle mouse. Slenderman. O să caut aici. Ruby. Pleasure. Unde mă duc eu? Mă duc să o iau pe Ruby. Equip. Ok. Cum știu ea de pe ecran? Iese equip. Gata. Hai că mai dăm o muzică de Madness. Sper că n-are mai mult de 3 minute. 2 minute. 2. Înțeleg. Nu știu cum fac asta. Nu, hai că aș fi și asta. Mai 2 secunde, o secundă pe aici. Un pic. Hai, pa, toată lumea, vă rog frumos să dați un like și un subscribe.